Salutare prieteni, m-am găsit la un nou videoclip cu prăjituri. Chiar dacă eu nu sunt în față, dar așa tot pot să fac prăjituri și nu râdeți de mine. Deci avem nevoie de scorțișoară, de zeamă de portocală, de 5 pachete de 4 pachete de zahăr vanilat, unul de praf de copt, aici de niște făină, niște zahăr, iar niște morcov, zeamă de portocală, mere, nuci și niște apă minerală. Vă arătăm parcursul pe parcurs și vedem ce o să ne iasă. Și să ne includem 4 ouă. Aici amestecăm ouăle cu zahăr, dar doar cu foarte puțin zahăr, nu cu tot. Aici nu este apă minerală, este de fapt ulei. Se pune și un praf de sare, foarte puțin. Și ca să vă fie mai ușor, puteți să faceți un țicontel decât o furculiță, dacă aveți. Se adaugă și sare. Zahăr. Acum se adaugă praf, un plic, 2 biculețe de zahăr vanilat. chiar toate. Da, foarte bine. Așa, le-am adus acum și în continuare. Și acum mai rapid trecăm și amestecați puțin mai mult până se topește zahărul, băgați degetul. Și până se încălbește puțin mai mult. Și treptat, acum adăugăm ulei, câte puțin, Foarte mult, atât. și acum amestecăm. Puțin mai mult amestecat acum cu ulei. Da, oleios. Și acum iar mai adăugăm niște ulei. 这一次我真的睡着了。 De vanielie. Tot. Vanila. Acum o să punem cana cu mere. Mere de savoare cumpărate de la țară, nu de la magazin. Așa, Parcă zici că a căzut un tune din cer. așa, și amestecăm. Punem revenim. O să revenim până o să amestecăm așa. Apoi o să amestecăm carne de la portocală. Cumpărat de la magazin, bineînțeles. Luăm de la rămas, așa, amestecăm foarte bine. Ca să dea puțin aer. Da. Acum adăugăm zeamă de la portocală. Pui, punem mai mult, vreau să cam o secundă. Dar noi așa amestecăm mult mai bine ca să ne iasă. Și urmă acestea ăștia direcție, asta foarte bine. Da. Acum o să punem cana cu morcov. Cumpărat din grădina noastră. Așa, pe toată. Așa, și acum o să amestecăm și să revenim după ce terminăm. Acum o să punem nuci. O jumătate de carne. Nu, de fapt, nu știu. Așa, și acum punem scorțișoara. Arată foarte bine. Nu pe toate, ca să... Foarte bine aici. Mai ușor. Și acum, practic, o să punem pui pe făină. Dar foarte fix cu făină, să nu puneți nici înainte, nici după. Așa, și acum puneți Picăm puțin. Ca să nu trebuie toată să o să iasă de coasă. da. Și noi o să iasă tot. Adică faceți constipat. Vedem dacă o să ne mai trebuiască, dar cam o cană se pune. Noi am făcut Da, vă compoziție. spune dacă nu mai trebuie. Dacă vă mai trebuie. Acum iar amestecăm. De-abia am făcut un sfert din cana cu făină. Nu știu. Pentru că punem... Trebuie amestecată foarte încet. Și, cu spatula trebuie amestecată foarte încet și vă spun că trebuie să puneți foarte, foarte puțină făină din când în când, pentru că dacă puneți multă deodată și repede, se facă groasă și nu o să puteți mânca. Da. Adică o să puteți mânca, dar o să fie groasă de tot. O să se fac multe cocolașe și nu am dorit asta. Da, și am văzut acum că prăjitarea noastră mai cere făină. Da, trebuie să mai punem încă jumătate de cană de făină. O vă spunem noi cât o să iasă, depinde câtă cantitate faceți. Da. Acum noi o să revenim cât o să mai punem. Mai cere cam vreo jumătate de cană. Da. Nu prea multă, ca să nici nu se îngroașe. Și o să revenim că o să fie gata. Și mai punem puțină scărțișoară ca să-i dea aromă. Cam așa a ieșit. Puțin cam Acum, groasă, da. puțin. Nu contează, acum o să punem în tavă. Și acum o să punem în tavă. O să punem în tavă și apoi o să băgăm la cuptor.